motivul cântărilor noastre ale tuturor este Domnul Iisus Hristos. Slăvit să fie Domnul! Nu este vorba despre noi, cum spunea fratele la ora de rugăciune, nici despre dumneavoastră cei din greu, nici despre cei din Iisus Mare, ci despre El. Despre El. Suntem împreună azi, 26/11, pentru că suntem frați. Și Domnul Iisus Hristos este fratele nostru mai mare. Dar recunoaștem cu toții că El chiar este mai mare. De aceea, El ne așteaptă în fiecare zi la părtășia cu El. Cum stați cu momentul zilnic de părtășie cu Domnul? Suntem frați și ca să ne îndemnăm la acea părtășie cu Domnul fiecare zi. Domnul să ne ajute. Amin. Următoarea cântare spune: noi suntem frați, ce mare bucurie. Amin.